Înainte. Mă cam enervează ca să... Hai, Ochim, ne cânti ceva? Nu te zic. Atunci zi o poezie. Da, altceva de făcut n-am. Sau vrei să ne dansezi? Da, în balcă. Cât în balcă să dansez. Dar n-am muzică. Ai muzică? Da. Îi cânti totul. Da, fix asta fac eu. Eu sunt dansator, cântător. Dar de să cântezi voi că... Hai, că asta tot mă la zămit. Nu mă lasă să dorm.